Luna mai în 20 de zile, pomenirea Sfântului Mucenic Talaleu, 284. Acest sfânt a trăit în zilele împăratului Numerian, 282-284, în părțile Libanului, și s-a nevoit de a învățat meșteșugul vindecării bolilor ca să fie cât mai mult de folos oamenilor. Și avea multă milostivire față de săraci, că îi căuta pe la casele lor și îi vindeca de toate bolile. Iar, pe lângă această faptă bună, mai avea și pe aceea că le dădea sănătate în dar, fără de arginți. Și s-a învrednicit și de daruri apostolicești, propovăduind cu îndrăzneală pe Hristos, mulțumindu-se, în loc de plată, să-i aducă pe oameni la credință. Deci, prin meșteșugul său, atrăgând pe mulți la dânsul, îi tămăduia îndată atât de neputința trupului, cât și de cea a sufletului, învățându-i să se pocăiască și să-și îndrepteze viața lor. Și umbla din loc în loc, în tot chipul nevoindu-se să întoarcă pe oameni de la păgâneasca cinstirea idolilor și să-i aducă la dreapta credință. Deci, pe când el era în Edesa și făcea acolo tămăduire după obicei, a ieșit poruncă de la împăratul Numerian să fie omorâți toți creștinii ca să se stingă numele lui Hristos. Drept aceea a fost prins Talaleu, pe care ostașii l-au adus în fața dregătorului Teodor. Și mărturisind el cu îndrăzneală pe Hristos, mai întâi l-au bătut și au poruncit să-i găurească gleznele. Și spânzurându-l de un stâlp, i-au făcut trupul tot numai o rană, brăzdându-l cu unghii de fier și cu foc, dar n-au putut să-l clintească din credința lui Hristos. Dimpotrivă, el le primea pe toate cu mare bărbăție, simțind că avea cu dânsul pe Hristos care îi ușura patimile. Și tiranul, văzând că niciun fel nu a putut să-l înduplece pe sfânt, a hotărât moartea lui și l-a osândit mai întâi să fie aruncat la fiare, care lângă el s-au îmblânzit ca miei, lăsându-l nevătămat. Aceasta văzând, dregătorul a poruncit să li se taie capetele atât Sfântului Talaleu, cât și altor doi ostași, Alexandru și Asterie, care prin el au crezut în Hristos. Și s-au petrecut acestea în Edesa Egeei la 20 mai, când în fiecare an li se face pomenirea. Dumnezeului nostru slavă! În această zi, cuvânt din Pateric. Monahul Moise, care petrecea pe o piatră mult timp, a fost luptat de dragi cu pofta de strânării. Și nemai putând să stea în chilia sa, mergând s-a desăinuit lui Ava Isidor. Și îl ruga bătrânul pe el să se întoarcă în chilia sa, iar Moise nu-l asculta pe el zicându-i, nu pot, părinte. Deci, luându-l pe el Isidor, s-a suit la un loc înalt cu el și i-a zis, caută spre apus. Și privind, a văzut o mulțime de dragi și erau înspăimântători și porniți spre război. Apoi a zis iarăși Ava Isidor, caută acum spre răsărit cu tot din adinsul. Și privind el a văzut nenumărate cete de îngeri într-o slavă. Deci a zis lui Ava Isidor, aceștia sunt trimiși de la Domnul la călugări spre ajutor, iar cei de la apus se luptă cu dânsii. Însă mai mulți sunt cei ce țin cu noi. Și atât a lăudat Moise pe Dumnezeu, încât luând îndrăzneală s-a întors la chilia sa. Zisa starețul, Dumnezeu suferă păcatele celor din lume, iar ale celor din pustie păcate nu le suferă. Oare nu știi, frate, că nu după același fel, adică după rânduiala mirenească, va fi întrebat cel ce a ieșit din lume? Pentru că cel din lume poate să aducă multe răspunderi, iar noi ce răspuns vom aduce? Cu adevărat, cumplit este focul și multe chinurile celor ce știu voia Domnului și o trec pe ea cu vederea și urmează voile lor, neînfrânându-se, adică de la desfătările cele deșarte și de puțină vreme. Ei zicând că pentru trebuințele trupului avem aurul sau lucrurile ca să ne chivernisim trupul. Bine zici. Dacă numai pentru trebuințele trupului le aduni și le chivernisești pe ele, apoi poartă de grijă de trebuințele lui fără de nicio tulburare. Dar de ce atât de mult având, iarăși altele mai cauți și atât de mult mâncând, încă mai multe bucate dorești? Iată că ți-am pus înainte pricine pentru care socotesc că mai amar se va osândi călugărul cel plin de griji decât miranul. Că mulți mireni în curăție vețuiesc și fac milostenie, iar unii călugări nici pe frații lor nu-i miluiesc, ci fac casa lui Dumnezeu casă de neguțătorie, ba chiar mai mult, loc de deșertăciune. Deci cum pot fi judecați tot așa ca și mirenii? Pentru aceasta cu deamănuntul am zis de cele ce duc la pierzanie, ca înștiințându-ne să fugim și să ne mântuim. Pentru că mulți dintre noi socotim că suntem mari prin îmbrăcăminte aleasă și prin grăiri ca acestea. Doamne, Doamne! Sau prin a auzi că suntem călugări cu făgăduința. Dar cu adevărat, fraților, de nu ne vom păzi pe noi înșine mai amar decât mirenii vom cădea în prăpastie, de unde nici a striga nu vom putea. Deci trebuință avem de frică și de smerenie cu adevărat. Că cei mai mulți din frații noștri, socotindu-se că sunt smeriți și că viețuiesc călugărește, ale lor voiri caută să le împlinească și voii lui Dumnezeu nu se supun, ci de voile lor sunt stăpâniți și prin deșarte griji și certuri își pierd vremea cea dintâi dată lor spre pocăință, pe care peste puțin o vor căuta mulți și nu o vor afla, iar pe noi să ne învrednicească Domnul de tot binele.
Într-o această zi, cuvânt din Pateric. Un frate a întrebat pe un stareț zicând: Părinte, spune-mi mie, ce bine să fac ca să săvârșesc voia lui Dumnezeu? Iar starețul i-a zis: Fiule, de vrei să împlinești voia lui Dumnezeu, depărtează-te de la toată nedreptatea și să nu răspătești cu rău pentru rău, sau cu ocară pentru ocară, sau cu blestem pentru blestem, ci să-ți aduci aminte de Domnul cel ce a zis: Nu o sândiți ca să nu fiți osândiți. Iertați și se va ierta vouă. Miluiți ca să fiți miluiți, știind cu tărie că ochii Domnului sunt de 7 ori mai luminoși decât soarele peste fiii oamenilor și nimic nu se tăinuiește de dânsul, nici gândul, nici cugetul, nici altceva din cele ascunse ale inimii. Și toți vom sta înaintea judecății lui Hristos și fiecare va lua după faptele sale. Pentru aceasta, fiule, datori suntem ai sluji lui cu frică și cu tremur și cu toată cucernicia, precum însuși Domnul ne-a poruncit și apostolii ne-au învățat. Deci să ne trezim la rugăciune și să răbdăm în postiri și în nevoințe, rugându-ne a tot văzătorul lui Dumnezeu să nu ne lase pe noi în ispită. Fratele a întrebat pe stare zicând: Cum cei ce viețuiesc în lume, trecând cu vederea postul și devăimând rugăciunea și depărtându-se de privegheri și de toată mâncarea săturându-se și după poftele lor făcând, între dânsi și dușmănindu-se și în cuvinte deșarte, cea mai multă parte a zilei cheltuind-o, cum nu cad, nici nu mărturisesc că au greșit și până și de Sfânta Împărtășanie îndrăznesc să se apropie. Iar noi, monahii de-a pururea pironiți la posturi și la privegheri și la culcatul pe jos și la mâncarea uscată și lipsiți de toată odihna trupească, plângem și ne văietăm și zicem că ne-am prăpădit și că suntem vrednici de ghienă. Iar bătrânul suspinând i-a zis: Bine ai zis, frate, că nu cad mirenii, întrucât, după ce au căzut odată cădere strașnică și cumplită, nici să se ridice nu mai pot și nici nu mai au de unde să cadă. Că petrecând în căderea cea dintâi, pentru multa lor neștiință, ei nici nu știu că au căzut. Că ce grijă are diavolul să se lupte cu cei ce totdeauna zac jos. Iar monahii, pe față, împotrivindu-se vrăjmașului, de-a pururea se luptă cu el. Pentru aceea uneori biruiesc, iar alteori sunt biruiți, și nu încetează de a cădea și a se ridica, de a necăji și de a fi necăjiți, de a lovi și de a fi loviți, până ce cu darul lui Dumnezeu îl vor birui pe diavol și îl vor face slab și neputincios față de ei. Că atunci, împăcându-se desăvârșit cu Dumnezeu, se odihnesc totdeauna, dobândind alinarea și bucuria lui înăuntru lor. Și să știi, fiule, că nu numai eu și tu care ne socotim că suntem călugări avem trebuință să ne trezim și să plângem mereu, ci și pusnicii cei mari au trebuință să plângă. Ascultă această socotire și să cunoști că și numai să privești, adică cu poftă spre o femeie, Dumnezeu a socotit că este păcat, iar mânia cea spre aproapele, uciderea a numit-o. Și pentru cuvânt deșert a zis că vom da seamă și răspuns. Deci cine este un om ca acela și unde îl vom afla pe el care de minciună să nu știe, că minciuna de la diavol este, și față de nimeni să nu fi fost ispitit cu poftirea, sau care niciodată spre aproapele său să nu se fi mâniat în zadar, sau să nu se fi aflat în vorbă deșartă și care să nu aibă nevoie de pocăință. Iată dar să știi că cel ce nu primește ispita până la sfârșit cu înțelegere smerită și de văimare și care nu rabdă ca să fie călcat de toți și asuprit și vorbit de rău, și de nu le va suferi acestea pentru Dumnezeu cu bucurie și cu rugăciune, încă și de nu se va depărta de slava omenească, de cinste și de laude sau de dulceața bucatelor și de băuturi, acela nu va putea să fie desăvârșit. Dumnezeului nostru slavă, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.